dragii mei, astăzi o să vă arăt casa mea de pe Toca Boca. Casa mea este făcută de o prietenă și eu nu am făcut-o pentru că nu mă pricep. Așa, baia nu are oglindă, dar e foarte faină. Așa, bucătăria, mi se pare foarte faină această plantă, îmi place rău. Așa, nu înțeleg de ce a pus hârtie igienică la bucătărie, dar e. Așa. Aici nu vă băgați să am hainele astea, așa. Living-ul cu dormitorul părinților și camera mică a fetei. Și acum o să vă arăt oamenii care nu sunt deloc faini, știu, nu judecați. Eu i-am făcut, deci. Bun. Acesta este tatăl, fiica și mama. Zici că sunt copii mici cu hainele astea, dar aia e până la urma urmei. Bun, v-am arătat casa, v-am arătat oamenii și dacă mai vreți, scrieți în comentarii, dar nu știu dacă merg comentariile. Eu tot o să fac roleplay-uri. Bine, pa!